Hai bă, că am venit cu mașina un pic la service să vedem ce are, bă. Și pe asta trebuie verificată, tot acolo. Unde am făcut golful, ia. Hai mă. Hai să vedem. Uite, mai are grijă. Și ăla e de vină, nu? Da, Mâine atunci îl schimbăm, ai auzit? da. Că le-am acasă. Și avem timp mâine. Și mâine îmi schimb Koppelsteinghele, cum se zice? Pe românește. Bara de direct, bările de direct, capetele de direcție. Nu capetele de direcție. Nu știu. În fine, nu mai știu. E grea română asta. E grea, bă, de când cu nepți așa nu mai știu nici măcar limba. Da, bă, Koppelsteinghele, nu știu cum se zice. Ia uite cum arăt. Hai să mergem acum. Haide, ciuz. Haide, cius.